Salut! Știi deja că în fiecare miercuri îți vine în e-mail, pe Facebook și pe antrenorulminții.ro un video de la mine în care te rog, cu dragă inimă, să nu crezi nimic din tot ceea ce spun și să testezi, să verifici tu prin propria ta experiență personală, prin verificare individuală. Să-i dăm drumul! Dragii mei, am pentru voi, ca de obicei, 5 metode prin care îți poți controla, însănătoși emoțiile. Partea inimii are un rol fantastic în viața noastră și ea de multe ori spune ceea ce mintea nu ne spune și nici reacțiile instinctuale nu ne spune. Ea are un limbaj separat și de multe ori observăm că emoțiile, fiind cele mai rapide în corpul nostru, mai rapide decât ce gândește mintea și mult mai rapide decât mișcarea fizică, emoțiile dețin controlul vieții noastre. Așa cum mai făcusem și pe anumite conferințe acea metaforă în care privești sau imaginează o trăsură și caii sunt emoțiile noastre, pentru că acești căluți trag, trăsura fiind corpul nostru, caii trag corpul și ei merg în ce direcție vor ei dacă nu există cineva mai înalt să direcționeze. Ce vreau să facem astăzi este să vorbim despre 5 metode prin care să civilizăm căluții, să civilizăm caii, emoțiile noastre, pentru că despre ele este vorba, și să vedem cum le putem administra, manageria, ține sub control și să le dăm o formă, să le îmbrăcăm frumos în orice situație a vieții noastre, încât să nu mai țipăm, să ne enervăm, să ajungem la frustrări, la anxietăți, la frici, la fobii, la lucruri care sunt de dezgust până la urmă și nimănui nu-i plac. Pentru că o să fie greu să vă observați pe voi înși vă când le aveți, cum m-am făcut-o și eu cu mine și o fac în continuare când am momente mai grele. Însă am pentru voi 5 metode pe care testați-le, verificați-le dacă le puteți băga în viața voastră. 1. Elimină reacțiile instante sau imediate. Pentru că atunci când îți vine să dai ceva afară și chiar o dai, spuneți, folosește afirmații pozitive. E ceva temporar, o să treacă, o să fie bine și o să o iau de la capăt. Și chiar dacă e ceva greu acum, pot să duc, am soluții, sunt capabil. Afirmațiile pozitive te ajută foarte mult în loc să reacționezi repede, super instant, super rapid la o situație care este negativă. Ce mai poți folosi este să te gândești că tu în fiecare clipă decizi cum răspunzi unei situații. Tu decizi mai ales când ești calm. Așadar, îndepărtează, elimină, oprește reacțiile instante, pentru că ele sunt primul pas în a începe să controlezi, să administrezi partea ta emoțională. 2. Privește, și o să fie poate un pic greu, dar merită, privește imaginea în ansamblu, privește situația în ansamblu. Și îți dau așa ca un text din casă, dacă vrei, ca un secret. Fiecare lucru, fiecare situație servește, chiar dacă e negativă pentru tine, servește unui scop mai înalt. Poate ai ceva de învățat din ea, poate au ceva alții de învățat din ea, poate prin ceea ce nu-ți place ție ajuți pe alții sau poate ajuți pe tine prin faptul că nu-ți place. Așadar, toate lucrurile care ți se întâmplă și poți să privești imaginea în ansamblu, ți se întâmplă pentru un scop mai înalt. Ce testează, ce îți sugerez, îți propun, este să te apropii de situație prin non-identificare. Ce înseamnă non-identificare? Înseamnă ca tu să știi în acea clipă că ai o situație negativă pe care îți vine furia și îți vine poate să arunci cu tigaie după celălalt și să te oprești și să vii cu o soluție bună, pozitivă, în care să ajuți situația, în loc să scoți tigaie, să dai un buchet de flori și să spui, ok, hai să stăm la masă, hai să vorbim, hai să discutăm, hai să clarificăm ceea ce avem de făcut încât amândoi sau noi toți ne simțim bine și să rezolvăm ceea ce avem de făcut. 3. Imaginează-ți sau oprește
prin imaginație, gândurile negative. Dacă reușești să îndepărtezi gândurile negative pe care le ai și poți să-ți imaginezi în loc de gânduri negative, să-ți imaginezi cele pozitive, fericirea dacă vrei. Dacă te oprești, o să-ți vină multe gânduri negative în clipa în care îți vine o situație negativă. Acum încerc să imaginez una care a fost negativă în viața mea. Da, dar mi-aduc aminte. Și am reacționat repede și îmi pare rău că am făcut-o. Dar după aia, când am avut altă situație negativă, care și pe asta mi-aduc aminte, am imaginat, o să fie bine, o să treacă. Și m-am imaginat pe mine undeva pe o plajă însorită cu cocktail în mână, cu un trabuc cubanez și mirosul său și cum mă simțeam bine în bătaia brizei de ocean. Și lucrul ăsta mi-a scos complet orice alt gând negativ pe care îl aveam față de situația și de omul acela și m-am ajutat pe mine să rezolv situația altfel, cu o altă disponibilitate emoțională în care nu țip, nu urlu, nu scot paloșul să iau capul omului și am administrat și am rezolvat, am câștigat situația. Nu spun ca la tribunal în care trebuie să-ți menții, trebuie să fii capabil, să devii capabil să-ți controlezi foarte bine stările, să nu te apuci să urli, să țipi, să o faci ca nălucul pe acolo, pentru că dacă oamenii te văd că ești tu cu pluta, te judecă, că oricum o să o facă și cazi repede, pentru că un om care nu poate să-și controleze emoții negative, vai și amar de steaua lui. 4. Iartă-ți emoțiile negative. E un lucru greu. Toți în trecut am reacționat negativ. Dacă reușești să ți le ierți, iertarea aduce îndepărtarea grijilor, aduce îndepărtarea resentimentelor, furiei, îndepărtarea geloziei. Câștigi enorm când îți ierți emoțiile negative. Iar dacă o faci des, faci ca un nou cult în viața ta, ca o nouă rutină, să îndepărtezi tot ce ai reacționat în trecut, ai înjurat, ai bătut, ai făcut blasfemie, ai vorbit urât, ai făcut chestii nasoale, emoționale pentru alții sau față de tine, iartă-le, iartă-te și iartă-i pe ei. Du-te la biserică, fă mătănii, vorbește cu tine, vorbește cu alții, fă lucruri care îți priesc ție ca să te ierți. Cea mai bună iertare pe care ți-o propun la testare este să faci mai departe tot ceea ce îți vine negativ, să schimbi planul, să faci ceva pozitiv. Adică orice chestie negativă îți vine, să o schimbi în ceva pozitiv instant, ca să vezi că poți, că merge și că ești capabil să o faci. E nevoie de efort, e nevoie de atenție, de prezență, de vigilență mentală, ca să nu lași gândurile negative să te fure și să o iei mai departe către decizia pozitivă. 5. Metodă prin care poți să-ți controlezi emoții negative este să alegi în fiecare clipă cum răspunzi, nu cum reacționezi. Dragii mei, sunt două moduri în care oamenii pot jongla viața, pot să se situeze în viața asta, și anume prin reacție și prin răspuns. Reacția este partea instinctuală, este partea imediată care vine din noi și care spune: hai să facem asta! Da, și îți vine un impuls puternic. Nu se confunda cu intuiția. Intuiția este altceva, e un limbaj mai subtil. Discutăm despre asta în altă prezentare, în altă emisiune. Reacția este ceva instinctual puternic care vine din partea de jos a corpului nostru și această parte instinctuală de obicei este extrem de rapidă. A doua metodă prin care putem să ne administrăm viața ca răspuns la orice este în viața noastră este răspunsul. Răspunsul mental, răspunsul emoțional, răspunsul afectiv, sentimental și rațiunea. Astea două trebuie să fie balansate când eu răspund față de o situație negativă. Iar dacă știu că aceste două există și nu mai dau cu reacție, nu mai dau imediat și opresc un pic timpul și dau din minte și din inimă, atunci răspunsul meu din zona asta poate să fie complet diferit față de orice alte situații negative. Că te oprește poliția, că te înjură unul în trafic, că te înjură cineva, că te dă șeful afară, că te fură hoții pe stradă. Poate au și nevoie ce să mănânce, nu mai au de mâncare și mâine mori. Dacă îți fură ție poșta, poate ei câștigă. E bine să ne gândim în ansamblu.
chiar dacă pe tine te doare. Așadar, toate răspunsurile mele pot ajuta situația încât să-mi fac în primul rând mie bine și după aia celor din jur. Așadar, dragii mei, aveți 5 situații mari și late care vă vor ajuta în viitor să schimbați din negativ în pozitiv repede. Și dacă testați, dacă verificați prin propria voastră experiență personală, o să aveți de câștigat. Nu se întâmplă mâine, nu se întâmplă în 3 zile, nu se întâmplă într-o săptămână, ci se întâmplă în termen lung, prin proces de repetiție, pentru că subconștientul, adică părțile noastre de programe, de acumulare, are nevoie de repetiție, are nevoie de ritm, are nevoie de repetiție, are nevoie de ritm ca să se reînscrie un nou limbaj comportamental, la modul în care tu reacționezi, mai degrabă răspunzi vieții de acum înainte. Așadar, 5 metode, testează-le, verifică-le, practică-le, succes mult cu ele. Să-ți fie de bine!